Biserici Părinți, frați într Hristos, iubiți credincioși și credincioase, distinct Domnule Primar, Doamnă, iubiți credincioși, dragii mei prieteni, vreau să-mi exprim bucuria înainte de a începe Sfânta Liturghie din această biserică închinată izvorului tămăduirii Maicii Domnului, pentru faptul că s-a creat această sărbătoare, ați creat-o împreună cu preoții noștri, cu protopopul, cu parocul de aici, cu primarul locului și comunitatea aceasta din Dărmănești. Și evident că izul, frumusețea și împlinirea sărbătorii s-a observat prin premisele ei dintr-un început, aceea că ne-ați întâmpinat cu atâta dragoste din nou, cu semnele ospitalității și spiritualității românești, pâinea și sarea, florele recunoștinței și ale dragostei frăților voastre, și pentru aceasta țin să vă mulțumesc dintr-un început. Mulțumim și celor care au gândit să organizeze sinaxa preoților din protopopiatul Moinești, în acest oraș, Dărmănești, în această parohie, unde am mai fost evident și Dărmăneștiul pentru mine este una dintre localitățile cele mai importante din punct de vedere spiritual, mai ales că sunteți aici în partea aceasta de vest a eparhiei noastre, a Romanului și Bacăului, unde preoții și credincioșii trăiesc intens în Duhul Ortodoxiei, trăiesc intens predaniile și obiceiurile care împodobesc Sfânta noastră credință. Am venit astăzi în ziua Sfântului Mucenic Haralambie, în ziua de 10 februarie. Și această zi este semnificativă pentru calendarul Bisericii în general, prăznuim pe acest mare martir al divizorii creștinismului universal și care este pomenit și prețuit de foarte mulți creștini în toate părțile Pământului. În liturghia de astăzi vom mai face pomenire și de părinții care s-au săvârșit într-o dreapta credință, deoarece anul acesta Sfânta noastră Biserică a rânduit prin vocea Patriarhului nostru, Patriarhul Daniel, și aprobarea Sfântului Sinod, forul suprem și legislativ și canonic al Bisericii noastre, ca anul acesta să facem pomenire în mod deosebit de personalitățile marcante ale eparhiilor noastre, ale Bisericii noastre în general, care au avut o activitate notabilă în vederea propovăduirii cuvântului Evangheliei Mântuitor și în apărarea valorilor noastre culturale, bisericești, naționale, ortodoxe. Și astăzi, de altfel, în zilele acestea, s-a făcut pomenire deosebit de Patriarhul Teoctist de pioasă amintire, care a împlinit zilele acestea 100 de ani de la nașterea sa în lumea aceasta. Totodată s-a mai făcut pomenire și de un alt ierarh al Bisericii noastre în legătură cu Patriarhul Teoctist și care a împlinit 60 de ani de la nașterea în ceruri. Cel care l-a hirotonit într-un diacon pe Patriarhul Teoctist de la Roma este vorba de Ilarion Mircea Băcăoan. Dar legat de Patriarhul Teoctist, de împlinirea 100 de ani, de la trecerea în veșnicie a Patriarhului Teoctist și 100 de ani de la ierarhul de pioasă amintire de acum pentru noi, de care frățiile voastre, marea majoritate a preoților și credincioșilor sunt legați, Arhiepiscopul de pioasă amintire de acum, Eftimie Luca, iată că el avea 100 de ani, la 100 de ani a trecut la cele veșnice. Și de aceea, în legătură cu aceasta, cu ierarhul care a trecut la cele veșnice, evident că Biserica își continuă firul existenței și a misiunii sale în lume și a rânduit ca după trecerea chiriacului, întâi stătător al acestei eparhii, la 100 de ani aproape la cele veșnice, evident că Sfântul Sinod a făcut demersurile respective canonice și regulamentare, statutare, pentru alegerea noului chiriac,
iar frățiile voastre de asemenea ați fost atenți și receptivi și prezenți în marea majoritate la alegerea noastră ca întâi stătător în această eparhie și deodată intronizarea noastră în scaunul plăticesc de la Roman, scaun, după cum bine știți, istoric, pe care a stat de-a lungul a 6 secole atâția ierarhii, cărora le facem pomenirea în mod deosebit anul acesta, dat fiind faptul, așa cum am spus, suntem în mod special chemați ca anul acesta să facem pomenire de mari ierarhi, marele figuri emblematice ale ortodoxiei și ale culturii noastre naționale și care au stat pe scaunul plătăcesc de la Roma. Deci, urmând predanurilor celor de demult și rânduielilor canonice, Chiriacul, care este întronizat în mod canonic și solemn, și aceasta s-a petrecut pentru noi în ziua de 4 ianuarie a acestui an, evident că una dintre obligațiile sale canonice a noului Chiriac este aceea ca să retragă antimisile cele care au aparținut locașilor de închinare și au fost încredințate preoților pe care să slujească Sfânta Liturghie. Chiriacul nou face și distribuie în eparhia sa un nou Sfânt Antimis. De aceea, în sinaxa noastră de astăzi, vom distribui la sfârșitul Sfintei Liturghii Sfintele Antimise care ne aparțin, adică într-un mod special ne aparțin, deoarece le-am sfințit într-o liturghie specială în data de 10 ianuarie, când facem pomenirea Sfântului Antipa de la Carapodești, cum știți, un cuvios cunoscut în lumea ortodoxă și care își trage sorgita din părțile noastre ale județului Bacău, este vorba de Carapodești, în sudul județului Bacău. Deci în acea zi am sfințit în liturghie aceste Sfinte Antimise și pe care am rânduit, mai ales în sinaxa preoților, care se întrunește după un obicei statornicit în ultimul timp în eparhia noastră pe protopopiate. Iată, astăzi ne-am adunat în protopopiatul Moinești cu preoții și Părintele Protopop a rânduit ca aceasta să se petreacă aici la Dărmănești, iar noi, venind cu bucurie, vom împărți aceste Sfinte Antimise tuturor locașilor de închinare care aparțin administrativ acestui protopopiat. Cât privește aceste Antimis, pentru preoții noștri este de Hristos să mai explic ceea ce este. Dar pentru faptul că avem și de credincioși, de altfel și preoții care vor primi acest Antimis, probabil că vor face sau aveți obligația morală să o faceți cum o fac eu acum în fața frăților voastre. Ca mergând în parohiile frăților voastre să prezentați, aveți prilejul să faceți o cateheză în plus față de celelalte pe care le faceți. Ca în fața credincioșilor să prezentați acest Antimis și să explicați ceea ce înseamnă el. De altfel, Antimisul este punerea în mormânt a Mântuitorului. Ceea ce însemnează că el a primit acest apelativ liturgic special ca obiect sacru al Bisericii din vechime și antimision în limba greacă, știți cu toții, părinții o știu, înseamnă în loc de masă, ca o traducere mai generală, sau Sfânta Masă, pentru faptul și această Sfântă Masă, într-un fel portabilă. Pe acest Antimis, oriunde și oricând scrie că se poate sluji Sfânta Liturghie. Ceea ce însemnează că părinții o știu, nu poate nimeni să slujească Sfânta Liturghie, oriunde ar fi, sau în orice local de închinare, dacă nu are acest Sfânt Antimis, care se sfințește în asemenea Sfintei Mese, cum se termosește Sfânta Masă, cam în aceeași topică sau în aceeași schemă liturgică, se săvârșește ce sfințirea Sfântului Antimis. Cât privește această pânză imprimată cu punerea în mormânt, care este bornată în cele 4 corse de Sfinții 4 Evangeliști, cei care au vorbit despre Mântuitor, ne-a lăsat cuvântul scris al Mântuitorului nostru Iisus Hristos. E bine, acesta de obicei se face până acum
în general se imprima în Grecia, în Rusia, în alte părți. Dar noi am ținut ca să avem ceva specific nou. De aceea, în prealabil, am făcut niște pregătiri pentru faptul că pentru a se ajunge la această pânză imprimată cu această icoană frumoasă. Am făcut demersurile respective canonice și, în general, am încercat să rămânem acasă. De aceea, mai întâi, am rugat pe cei care au darul de la Dumnezeu de a fi iconografi și în mănăstirile noastre avem foarte mulți, însă am ales ca să fie, să facă o icoană pictată cu punerea în mormânt a Mântuitorului, ceea ce mai după aceea a devenit Sfântul Antemit, aici în protocopiatul frăților voastre din Moinești. Deci originalul acestui Antemit, iată, este în partea aceasta ținut de preot și care a fost pictat în Mănăstirea Diaconești, aici în protocopiatul Moinești, și după aceea noi l-am extras. S-au făcut toate celelalte pregătiri prealabile, a fost cusut, a fost sfințit, i s-a adăugat Sfintele Moaște într-o buzănărere în spate, pentru faptul că vă reamintesc că orice biserică este construită pe moaștele Sfinților Martiri. Și dacă nu mai avem moaștele Sfinților Martiri, cum era în primele secole creștine mai multe și erau și întregi, după aceea, evident că bisericile s-au înmulțit și la Sfânta Masă se pun deja la tărmăsire moaște de Sfinții Martiri, cum și aici punem moaște, am pus moaște de Sfinții Martiri. Vă reamintesc că în eparhia noastră a Romanului și Bacăului avem peste 700 de locașuri de închinare, ceea ce însemnează că noi am distribuit peste 700 de antemise și în fiecare am pus o părtăcică de Sfintele Moaște. Vă veți întreba ce Sfinte Moaște sunt în acest Sfânt Antemit. Pentru faptul că am avut posibilitatea ca noi mai avem la centrul eparhial mici osișoare de relicvii ale martirilor și pentru faptul că s-au adăugat în tezaurul nostru sfânt al catedralei o bucățică importantă din moaștele unui ierar care a stat pe scaunul Vrednicesc de la Roma și care a fost canonizat. Este vorba de Sfântul Teodosie de la Braz, Părintele Eclesiar Mare al Catedralei, care a pregătit acest Sfânt Antemis din punct de vedere organizatoriu și administrativ. S-a preocupat de imprimare, de coaserea lui și totodată de punerea Sfinților Moaște. Deci din moaștele Sfântului Teodosie de la Braz, ierar al eparhiei noastre, care a stat pe scaunul Sfântului de la Roma, într-o sărbătoare deosebită, după ce a fost canonizat Sfântul Teodosie de la Braz, în alt preasfințitul Epifanie, de Dioasa Mântire, faptul că noi ne-am preocupat la vremea respectivă de canonizarea Sfântului, ne-a oferit pentru catedrala noastră de la Roma o părticică din moaștele Sfântului Teodosie. De aceea, cu o grijă și cu o abilitate deosebită, noi aceasta am împărțit-o fiecărui Sfânt Antemit, care vi-l oferim cu dragoste, în mod gratuit, tuturor preoților și comunităților din eparhia noastră, respectiv și frăților voastre care v-ați adunat astăzi în sinagță pentru liturghie, dar la final și pentru a primi în dar acest Sfânt Antemit, de care veți avea mare grijă pentru faptul că știți ce însemnează Sfântul Antemit, un preot care din neglijență sau din alte cauze pierde sau înstrăinează la Sfântul Antemit, parohia aceea se desfințează, iar preotul se canonisește. Deci este darul cel mai de preț care îl prețuiesc preoții și de care au foarte multă grijă. De aceea îndemnăm din om părintește și frățește ca astăzi, când veți primi acest Antemit, considerați că primiți odeul cel mai sfânt, care îl aveți între obiectele sacre, care le aveți în administrare și în păstrare la parohiile voastre. Deci astăzi veți primi și acest Sfânt Antemit, de care veți avea, încă o dată, cum spun, multă grijă.
De aceea vă mulțumesc că am făcut această introducere, ca să știți ce însemnează și care este și conotația zilei de astăzi. Dar liturghia este cea care ajunge pe tot, și pe vii și pe morți. Și am spus că vom face pomenire de unii care sunt legați de ziua aceasta, de astăzi, și în mod special, astăzi, după cum am citit în calendarul de suflet al eparhiei noastre, face pomenire și de un mare cuvios de la Sihăstria, Ioanichie Bălan, de la a cărei naștere se împlinesc 85 de ani, el trecând la cele veșnice acum 9 ani. Deci, el are astăzi ziua de pomenire și în contextul pomenirii celorlalți ierarhi de care am vorbit și mai curând a Patriarhului Teoctist, legat fiind de Patriarhul Teoctist Părintele Ioanichie, care l-a hirotonit pe Părintele Ioanichie în anul 1979, pe 2 februarie, deci tot în timpurile acestea de iarnă, de februarie, aproape de ziua sa de naștere, și deodată Părintele Ioanichie Bălan, care se trage din părțile Romanului, a avut o legătură deosebită și cu cel pe care noi îi facem pomenirea, și atunci acele veșnice, care și el are 100 de ani, Eftimie, arhiepiscopul, care, cum am spus, a trecut la cele veșnice și care este în amintirea tuturor preoților, în marea majoritate, care au fost hirodoniți de dânsul în această eparhie. Și deodată mai facem pomenire legată de acești părinți deosebiți și pe Părintele Iusin Pârvu de la Mănăstirea Petru Sodul, care și el a trecut la cele veșnice și care este născut în această zi și ar fi împlinită 95 de ani, se pare. Deci, iată momente și prilejuri de bucurie duhovnicească, dar o bucurie duhovnicească de acum una locală pentru familia Părintelui Parode aici, Alexandrescu, care ne-a primit cu dragoste, vom face hirodonia la vremea respectivă în liturghie a tânărului Alexandru, Andrei, care este aici, e mai mic, așa, atât de câteva de lumea mea, și îl vom hirodoni în dreapta de preot în una din parohiile acestui oraș. Și este la Sălătru. Și credem că va fi un preot bun și așa cum a fost cel puțin și tatăl său, poate mai bun, pentru faptul că de obicei se întoiește harul sau se multiplică darurile care le dă Dumnezeu prin această preoție, prin această investitură în dreapta de preot. Mai hirodonim în dreapta de diacon un tânăr care de asemenea foarte bun din părțile acestea, în una din parohiile noastre din Protopopiatul Românești, din vorba de Costel, nu mai știu ce era, Popan. Clar, devine Popan, adevărat. Și atunci, evident că și pe ele vor hirodoni în dreapta de diacon, urmând ca într-o altă liturghie să hirodonim preot pentru parohia respectivă. Dar socorul de astăzi, vedeți, este alcătuită, bineînțeles, de frățiile voastre, preacuțești părinți, dar Părintele Protopop a desemnat pe unii care sunt mai cu părul alb, mai cu barba albă ca mine. Eu am vrut să-mi depun cererea de pensionare, dar nu m-a lăsat Sfântul Sinod. Și am zis, bătrânul soldat este chemat din nou sub armă. Acum, părinții care sunt înlocuiți astăzi de părinții tineri, i-a pus în sobor în mod deosebit pentru a arăta prețuirea și recunoștința noastră pentru misiunea care au făcut în parohiile respective și ei vor fi cinstiți ca niște părinți, ca un ava. Avem nevoie de ava. Deci Părintele Alexandru, peste 20 de ani, devine și el un ava. Și atunci, bineînțeles că cei care suntem rânduiți, întrucât administrativ ne putem retrage din activitatea aceasta. Dar ca sacerdoți, ca preot, aceea niciodată. Pentru faptul că apostolii n-au ieșit la pensie niciodată. Așa că Părintele Penser, dacă l-am scos la pensie, nu înseamnă că el nu rămâne ava să exercite paternitate spirituală
asupra credincioșilor care i-a păstorit, ca de altfel și Părintele Puguș și ceilalți care Părintele Protopop i-a desemnat și noi am aprobat să iasă la pensie pentru că trebuie să înlocuim pe ceilalți care au nevoie să intre în viața și în dinamismul vieții bisericești din timpul acestui. Eu, bineînțeles că noi mai bătrâni, ar trebui să ne retragem, pentru că dinamismul vieții este altul. Dar în orice caz, considerăm că mai suntem în măsură să răspundem la nevoile spirituale ale credincioșilor și totodată ale frăților voastre, care, din fericire pentru mine, nu sunteți așa de exigenți. Mai exigenți sunt eu cu frățiile voastre. Deci dacă mă vedeți pe mine că sunteți exigenți, fiți voi exigenți cu voi înșivă și atunci, bineînțeles, toate se împlinesc spre slava lui Dumnezeu. Deci cred că nu am omis pe nimeni într-un fel pentru a arăta, pentru a desemna semnificația întâlnirii noastre, motivația pentru care suntem împreună în sinapsă și motivația pentru care slujim Sfânta Liturghie în contextul sinapsei a întâlnirii noastre anuale sau la început de an în Protopopiatul Moinești. Încă o dată vă mulțumesc, preaccești părinți, pentru dragostea frăților voastre. Încercați să cântați cu toții Sfânta Liturghie. Altarul este mai mic, dar socorul care a fost desemnat pentru a face mișcările liturgice este aici, dar frățiile voastre veți privi și veți învăța în plus cum se slujește în sobor. De obicei voi slujiți foarte frumos în parohii, dar nu aveți prilej decât foarte rar să slujiți în sobor. De aceea, una dintre motivațiile noastre de a sluji în sinapsă este și aceea ca să ne deprindem cu mișcările liturgice în sobor, care sunt de fapt aceleași, dar într-un fel, într-un context mai altfel, că mai ales când vine și ierarhul, care ori vă încurcă, ori vă descurcă. Dar în orice caz sperăm ca să fie bine și cu ajutorul lui Dumnezeu toți să plecăm, cum spune Scriptura, mai îndreptat la misiunile noastre, la casele noastre, la rosturile noastre, acolo unde suntem chemați. Vă mulțumim, acum începem treapta de vitez, ipodiacon, după aceea va fi diacon, va fi preotul, dar între toate, cel mai important este Sfânta Euharistie, este trupul tainic al Mântuitorului, care se va preface astăzi la invocarea Duhului Sfânt a noastră pentru Duhul Sfânt și El va preface în elementele euharistice în trupul și sângele Mântuitorului cu care ne vom împărtăși. Ceilalți împărtășiți-vă de toată dragostea noastră, de darul lui Dumnezeu și fiți receptivi și receptați la ceea ce facem noi și atunci, evident, fiecare va primi un dar special în contextul liturgic care îl creăm astăzi în Biserica Maicii Domnului de aici, de la Dărmănești. Vă mulțumim! Poruncește, poruniciți în al preasfințite stăpâne, spre robul lui Dumnezeu Constantin, se vi se aduce înainte spre a fi hirotesit. Citeți! Te tu de robul lui Dumnezeu Constantin citeți, în numele Tatălui, Amin. și al Fiului, Amin. și al Sfântului Domn. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeule Atoțitorule, alege pe robul Tău acesta Constantin și îl sfințește pe dânsul și dă-lui pricepere stătunoască dumnezeiește de tale cuvinte, păzindu-l pe dâns într-o viață curată, cu mila și cu îndurările și cu iubire de oameni ale unei ale Sfântului Tău, cu care împreună binecuvântat cu preasfântul și bucurul de viață Făcătorul Tău, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
înțelepciune. Din Epistola către Galateni a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, când Chefa a venit în Antiohia pe față, i-au stat împotrivă, căci era vrednic de înfruntare, căci înainte de a veni unii de la Iacov, el mânca cu cei dintre neamuri. Dar când a venit ei, se ferea și se osebea, temându-se de cei dintre ei împrejur, și împreună cu el s-au fățărnicit și ceilalți iudei, încât Barnaba a fost atras în fățărnicia lor. Pace ție, frate cititor! Duhului vostru înalt, preasfințite stăpâne, aleluia, aleluia, aleluia! Binecuvântați în apele Sfinte Stăpâne, Stihanul și Harul. Binecuvântat este Stihanul și Harul al Duhului Tău, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Porunciți în al preasfințite stăpâne, spre robul lui Dumnezeu, citetul Constantin, ce vi se aduce înainte spre a fi hirotesit, ipodiacon. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Dumnezeul nostru, Cel ce prin unul și același Duh Sfânt a împărțit fiecăruia din cerești darurile, Cel care a dăruit bisericii tale cete de multe feluri și trebuie de slujire așezat în ea, prea slujit Sfintelor și prea curatelor tale taine. Cel ce cu a ta negrită mai de știință a rănit pe robul tău acesta Constantin, a fi vrednic să slujească Sfintele tale biserici, Îți stăpâne, păzește-l pe dânsul pentru toate neostătite și dă-lui să iubească cu răcuința casei tale. Să șadă înaintea ușurilor locașului tău celui Sfânt și să aprinde lumină în corpul slavei tale și să dăște pe dânsul biserica ta cea sfântă, ca pe un măslit